Salutare! Vas aici, Old World Handyman. Bine ai revenit pe canal. Am început dimineața cu o cafea bună și tare. Și uitându-mă pe geam, am văzut multă zăpadă, a nins azi noapte, ceea ce pentru Mercer Island este o noutate, nu prea ninge. Chiar dacă suntem aproape de Canada, toată lumea zice, băi, voi aveți acolo iarnă. Nu prea avem iarnă, pentru că suntem lângă ocean și nu ninge. Asta este. Ieri am început un proiect care ar fi trebuit să fie ușor. Trebuia să schimb o baterie la baie, dar s-a terminat într-un adevărat dezastru, așa că azi o să o iau de la zero și uriază-mi noroc să-i dăm drumul. Proiectul inițial a constat în înlocuirea bateriei la cadă, dar încă de la început am întâmpinat probleme, deoarece un șurub se învârtea în gol, așa că a trebuit să folosesc un burghiu până ce capul șurubului s-a desprins, după care am reușit să deșurubez șurubul buclucaș. Bateria probabil a fost înlocuită cu 20 de ani în urmă și din păcate nu am găsit baterie compatibilă cu valva din perete. Aici în America, corpul pe care se instalează robinetul se cheamă valvă. Nefiind instalator de profesie și necunoscând denumirea părților componente, sunt curios cum se cheamă partea aia în România. Dacă cunoști răspunsul, te rog, spune în comentarii. Vechiul robinet a avut un sistem de montare cu șuruburile pe orizontală, iar noile sisteme de robinete pentru cadă vin cu montarea pe diagonală. Pentru că nu am găsit robinetul care se potrivește pe valva aia veche, am luat decizia împreună cu socrii să o schimbăm. Așa că am trecut la lărgirea găurii în perete și îndepărtarea valvei vechi. Pentru eliminarea valvei din perete, am început cu o uneltă multifuncțională, dar nu a mers foarte bine și am trecut la un ferestrău tip sabie, care a tăiat ca și în brânză. Cu o torță am încălzit părțile rămase din valva veche și cu un clește le-am scos afară. Prima dată când am folosit torța cu gaz MAP. În imagine se vede cum pun scutul termic în spatele țevilor de cupru ca să protejez de flacăra torței izolația din spate. Și cum am zis anterior, cu ajutorul unui clește, îndepărtez părțile rămase din valva veche.
În imagine este valva nouă, despre care o să vorbesc mai mult imediat, și două scule, una pentru tăiat țevile de cupru și cealaltă de curățat țeava de cupru în interior și exterior. Noua valvă are doi robineți prin care se oprește apa rece și apa caldă, nemai fiind nevoie să oprești apa de la coloana principală. Am tăiat o perie de sârmă și cu ajutorul șurubelniței electrice am curățat țeava de cupru pe interior pentru o sudură optimă. Debavuratorul, după folosire, face țeava, atât pe interior și exterior, să fie conică, ceea ce permite apei să curgă lin. Am folosit șmirgelul la exterior pentru curățatul țevilor, calipirea, sudarea țevilor să prindă bine. În episodul viitor o să fac o demonstrație și o să înțelegi mai ușor cum să curăță țeava de cupru pentru o lipire durabilă. Am procedat prost încă de la bun început, crezând că cositorirea țevilor de cupru este un lucru relativ ușor. În trecut am cositorit cabluri electrice, așa că am zis să-i dau drumul fără a mă documenta prima dată. Ce am greșit? Nu am curățat, șmirgheluit țeava suficient, am aplicat pasta decapantă și pe interior. Pasta decapantă se aplică doar la exterior, pe țeavă, pentru că surplusul accentuează coroziunea țevilor pe interior. Am încercat să sudez cu apa înăuntru, am ars pasta decapantă, deoarece temperatura a fost foarte mare și cred că astea sunt toate greșelile făcute de mine în prima zi. Să nu uit să menționez toate părțile de cauciuc sau plastic din interiorul valvei se scot înainte de a începe procesul de sudare. O să pun un link cu videoclipul care m-a îndrumat cum să cositoresc în siguranță. Vreau să mai menționez, am folosit un scut de flacără, deoarece aici pereții sunt pe schelet de lemn și avem izolație de vată de sticlă, așa că nu am vrut să risc să aprind casa. Pe lângă scutul de căldură, am avut și un stingător lângă mine, doar în cazul în care aș fi avut un incendiu. Și bineînțeles, scutul de flacără și-a făcut treaba. După 2 încercări eșuate, am oprit totul și am reluat a doua zi. A doua zi am reluat totul de la zero. Pentru șmirgăluire am folosit o unealtă care mi-a făcut șmirgăluirea mult mai ușoară și timpul petrecut la șmirgăluit a fost redus la maxim. O să vezi unealta în acțiune în videoclipul următor. Am uitat să menționez, când se introduce țeava cu pasta decapantă în fitting, trebuie curățat excesul de pastă decapantă cu o cârpă curată. Ce am uitat să menționez, când se folosește torța, flacăra se aplică tot timpul la bază, pentru că căldura are tendința să urce în sus. Respectând pașii corecți, am reușit să cositoresc țevile de cupru și atașarea noii valve a fost un succes. Folosind o oglindă, am examinat
lipiturile și am constatat că sunt în regulă. Fapt dovedit și la testul de presiune. M-ar ajuta enorm să dai un like, să te abonezi și să ne revedem la următorul episod. Numai bine!